În unele gospodării există obiceiul total greșit de a împrăștia cenușa peste zăpadă. Cenușa, pe timpul iernii, se poate depozita în vase metalice, în saci de plastic, în locuri unde nu pătrunde apa. Cenușa lăsată în aer liber se umezește și își pierde semnificativ din proprietăți. Practic devine inutilă dacă o aruncăm iarna în zăpadă. Cenușa va fi incorporată în sol toamna sau primăvara de vreme, cu câteva săptămâni înainte de plantarea răsadurilor sau de însămânțare. Se va evita de asemenea împrăștierea cenușei peste plantele abia ieșite sau peste semințe, căci datorită conținutului ridicat de potasiu al cenușei, planta ar putea fi arsă și compromisă toată cultura. Cenușa mai poate fi folosită pe tot parcursul sezonului agricol sub formă de apă de cenușă, apă cu care se vor uda legumele. Se toarnă peste un borcan de cenușă, aproximativ 5 litri de apă, se lasă 24 de ore și cu această apă se udă legumele din grădină. Nu se utilizează cenușa împreună cu alte îngrășăminte de azot, inclusiv gunoiul de grajd, deoarece s-ar pierde din efectul lor. Îngrășămintele pe bază de azot ar trebui să se aplice la o distanță de 2-3 săptămâni după fertilizarea cu cenușă. Cenușa folosită ca îngrășământ trebuie să fie rezultată de la arderea lemnului natural, ale paielor și ale ecocenilor. Cenușa rezultată din arderea bucăților de lemn vopsit sau alte produse de lemn care au fost lăcuite ori vopsite nu este benefică pentru sol, deoarece conține substanțe chimice periculoase și metale grele. De asemenea, nici cenușa provenită din mase plastice nu este bună, deoarece este toxică pentru plante. Nu se va aplica pe sol nici cenușa rezultată din arderea cărbunilor de mină. Totuși nu se abuzează de cenușă ca și îngrășământ. Sunt plante care preferă cenușa, care reacționează pozitiv la fertilizarea cu cenușă și există plante care preferă solurile acide și riscă să nu se dezvolte dacă fertilizăm cu prea multă cenușă.